Hei, bună! Eu sunt Tudor și astăzi vă voi prezenta o poveste. O secundă. Bun, am revenit. Acum, nu știu, o secundă. Bine, am revenit, tot așa se mișcă în film. Acum, să începem povestea. Nu știu cum am ajuns aici. A fost un militar. Ce caută toate astea aici? Ok, hai să fac un foc afară, că mi-e rece. Nu. La foc. La un foc. Hai să punem pe lemne. Să mai dăm puțin, că mi-e foarte rece. Punem pe foc. Nu foc. Așa. Să-mi fie cald, mi-e prea rece. Ce rece. Apă. Ce? Au. Să stingem. Gata. O să fac așa. Hai să punem tot lemnul. Hai să încep să-mi fac o casă mai mare. Nu știu de ce m-am trezit aici. Și nu o să înțeleg niciodată. Să încep cu barba. O să mi fac destul de mică. Ca să-mi pun. Mi-e destul. O secundă. După ce și-a terminat căsuța, acest biet om din armată s-a pus să se culce. După dimineața aceasta, el vrea să meargă la vânat. Merge. El vâna un iepuraș. Și ce a găsit? Lavă. Picioare de iepuraș. Nu. Unde e? Ce e asta? Și dăm foc. Nu. Bulgari. Tărt. Bun. Lavă. Multă lavă. Ce o să mă fac? Foc. Fire. Hai mai bine să nu vânăm astăzi. El s-a decis să nu mai vâneze pentru că era atât de frică încât trebuia să meargă acasă. Și el tot vrea să vâneze, dar nu reușea să prindă. Uneori prindea, uneori nu. Și acum el nu are destul de mâncare. Ce să facă cu un singur? Mai bine să-i dăm foc să se prăjească. Să
s-a gândit, dar a făcut o alegere greșită. Și a cam pierdut și iepurașul. Iepuraș. Și după 2 secunde a realizat că e gol. Mă duc să mă îmbrac. Mai repede. Îngheț de frig. Hai să fug. Bun. Acum să-mi iau hainele. Mai am hainele. O secundă. Acum el trebuie să meargă să-și ia hainele. O secundă. Și după ce și-a găsit hainele după atâta timp, trebuia să și le îmbrece, așa că acum și le ia. O, ce rece mi. Ioi. Hai să ne le punem. Așa. Da. Acum noi din nou la vânat, că acum nu o să ne fie frig. Să-mi iau săgeata. Așa, bun. Of. Am uitat. Trebuie să mănânc puțin. Nu, nu-ți foame. Nu mi-e foame. Hai să punem mâncare. Așa. Și după el și-a pus mâncarea. El vrea să-și închidă ușa, dar nu trebuie. Dacă și-o închidea, rămânea pe din afară. Uite un iepuraș iarăși. Și pe care nu o să-l găsesc. Uite. Te prind. Ce caută aici? Gheață. Ce, Doamne, sunt astea? Nu vreau să știu. Ok, hai acasă. O cam sperie locul acesta. Și este atât de frig încă mi-e frig. Și după ce bietul om murea de frig, intra în casa aceasta și vedea că lipsește acoperișul. Trebuia să fac și scări. Da. Dar lipsește acoperișul, ce Doamne fac? De ce mi-am pus aia acolo? Sunt un prost. Mă mir că oamenii ăștia nu sunt cam deștepți. Așa că cândva o să trebuiască să mă mut de aici, că e cam ciudat locul. Mă mut astăzi. Să încerc. Bla. Mă scot toate chestiile importante și să-mi pun toată mâncarea. Ce-mi pun? Crash. Mi-a dat crash. O secundă. Aparent nu pot să porni, adică pot porni jocul, dar tot mă scoate. Nu știu de ce, dar asta e. O să văd și cam atât a fost cu povestea asta. Dacă vreți să o continui, apăsați butonul de like, subscribe, share și abonați-vă.
Și cam atât a fost cu episodul acesta. Pa, pa!